Că nu mai fost săranul. Ăla știe, Hai, Dani, agită-mă, agită. Așa, mă, zi, Dorele la altul ăsta. Așa să-i punem numele, da? Cum, mă? Dorel de la albă, da. Gata, gata. Bun. Așa. Hai, acolo, nu mă gândi bine, măi. Hai, mă, hai. Nu mai pui. Mă, dar unde e Dani? Bine? S-a mușcat. Ioane. Regele Bobiță. L-am băgat aici în casă. Regele Bobiță, vei. Dar dorul să ne mai cânte ceva. Și pe celebrul Oana de la L-am băgat. care știi că a fost cu tunsoarea magică. El mai are antecedente. Eu. Așa. Mărie și mărioară. Hai, bă, ticuțule. Hai, păi, dă-i tu din palme acolo. Mărie și mărioară. Bine și am toată. Așa. Mărie și eu fac. Băgăm una de Taraful de la albul ăsta e ăsta. Hai, dorește bilă! Bă, să-l salut! Stângă! Ia-o mila viața mea! Bă, să-l salut! Stângă! Hai, ce Așa. Ce-am iubit la viața mea? Bă, să-l salut! Stângă tractoristul, nu stângă la... Gândiți-mă la plătire. E cea mai puternică melodie. Stângă tractoristul, după aia. Mergem la stânga acasă să vă arăt. Deci cum mă rog? Cum mă rog? Hai, mă, Titi. Păi bagă, hai. Bagă, dar dă-i din voce. A murit. Uite, Nathan a rămas aici. Nathan a rămas aici. Nu stai care ce? Dorel. Hai, mă, dă-i, bă. Zi ceva. Fredonează ce... Doi om negri. Viața mea. Are voce. Mă duc fiul măi. Nu, are voce copilul. Are. Da. Auzi de la șeful de control. Hai, vorbești cu voce, da. După ce îl îngropare cu... Bagă-i, mă, ce fac. Nu mai lasă-te gândit.
Păi nu mă, facem de mască. Ia,